Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Cristarot. Vă voi face astăzi predicțiile pentru luna martie în cafea, pentru cei născuți în zodia Taur sau care au ascendentul în Taur sau luna la data nașterii în Taur. Și să vedem ce spune zațul de cafea despre cei care sunt născuți în Taur. Voi aveți așa o ceașcă foarte interesant. În primul rând, aici din casă vă pleacă cineva, mi-apare așa un gol care îl aveți, o hotărâre pe care trebuie să o luați. Aveți o greutate oricum aici în casă și un R, mi-apare și un R. R poate să fie nume, prenume, inițiala de nume sau de oraș sau de țară sau de ceva, da? Un R, un 3, un R, poate să fie și un cizmă mi-ar părea, o gheată mi-apare mie aici, o gheată și un râm, da? E o greutate aici care vine, un haș, un spital, ceva haș mai mi-apare, un haș de apa care pare răsturnat, niște ochi care se uită la voi, dar cu ochi buni în casă. Vă trebuie mai multă înțelepciune oricum, să știți, niște derulețe, niște vești pe care vă vin repede, niște derulețe repede pe care le risipiți. Un succes totuși aveți, să știți, în afara casei, legat de afacere, de servicii sau de un examen. Un F sau un 7, pe data de 7, poate un C, mai are importanță aici, va aduce reușită, noroc. Mi apare și o bărcuță, o călătorie, mai încă o bărcuță, mai multe călătorii aveți de făcut. X-uri, cunoștințe, vești, rândunici. Aici mi-apar chiar niște rândunici. Da? Una, două rândunici. Da? Deci vești bune care vă vin, o cheie, o inimioară, o dragoste aici mi-apare, să știți. Cheie, un secret, aflați niște secrete, aflați niște soluții la niște probleme. Un avion, veste, o umbrelă, cineva totuși vă protejează, primiți vești sau faceți călătorie cu avionul. Aici mi-apare și o cruce. O cruce, o credință sau poate că va trebui să vă duceți la moartea, cu mormântarea cuiva. Inimioara aici, parcă vă pupați cu cineva, primiți niște derulețe. Iar mi apare un 3, un 13, un 1, 3. O relație, poate o împăcare cu cineva, mi apare, parcă vă întindeți mâinile așa ca să vă împăcați sau la un drumuleț, faceți și un drumuleț, ieșiți undeva, poate la o masă cu cineva. Iară cruciuliță, cruce, credință și vouă vă trebuie credință. Mi apare aici și un noroc, un trei foi cu patru foc. Atenție că aveți o vulpe, aveți o persoană care e cam vulpe cu voi, așa, pentru niște derulețe. Un 8, o hotărâre din nou, daruri, primiți daruri, veți primi daruri. Un 1, 5, 15, da, 3, iarăși aveți succes, aveți reușită, veți avea o perioadă bună, bună și iar aici legată chiar de un drum, da? În drumul acesta sunt încă mai trebuie discuții, sunt legate de daruri, da, ca să fie acest drum. Nu e un drum foarte, foarte departe, dar e destul de luminat. Da? Iarăși la voi un bâbă de aici. Un V, un 3, o reușită, un avion, o rachetă, pleacă cineva așa ca racheta, dar foarte rapid. Da, deci, sau faceți o chestie care pleacă ca o rachetă, o afacere poate ar fi. Pentru că mi-apare acest 8 sau un B, legat de o B, un B, nu succes, o reușită în orice caz. Da, trifoi, noroc, veți avea noroc. Deci niște ocazii bune, favorabile și legate de o dragoste mi-apare mie aici, de o inimioară, și legate de un L, de un E, un F mai văd aici, da? În inima voastră e aglomerație. Inima voastră e multă aglomerație și daruri, văd și o cruce. Deci voi posibil să aflați de moartea cuiva. Mai aveți și o stabilitate, o ancoră, un X, ceva necunoscut, sau faceți cunoștință cu cineva, vreți să vă ancorați undeva, să vă stabiliți undeva, ori să vă schimbați rezidența, ori să faceți niște acte, ceva pentru o stabilitate. Dar aici v-am zis, aici aproape
Vine din trecutul vostru, ați avut o perioadă foarte neagră, foarte urâtă, foarte neplăcută. Da, chiar foarte, foarte neagră. Neagră, neagră și încruntată, așa, adică ca și cum au fost ceva făcut, magie, ceva urât, așa, care a fost doi ochi foarte urâți, foarte urâți. Sau voi ați fost foarte supărați, ați dus așa pe capul vostru atâta greutate și parcă nu mai vedeați, nu mai auzeați nimic. Da, deci acum parcă începe să vă luminați și parcă văd și aici o cismă așa, parcă plecați undeva, da? Aici vă întâlniți cu o persoană cu părul lung, femeie, persoană brunetă cu părul lung, și discutați ceva legat de un succes. De un succes. Cineva care stă în genunchi și se roagă, vă întinde ceva. Poate vă spui cerut în căsătorie, că parcă să zic în capătul mâinii ar fi un inel, o verighetă. Da? Un T, chiar semnul berbecului aici, poate aveți pe cineva de berbec. Un R, un A, e și o săgeată, săgetător poate. Un semn de întrebare pe care vi-l puneți legat de o călătorie, de o barcă. Văd niște numere aici care pentru voi poate au o importanță. 8, 26, 27, 9, 6, 7, 20 și 21. Cam asta e tot ce văd și pentru voi, cei care v-ați ales, care sunteți născuți în zodia Taur sau care aveți ascendentul în Taur pentru luna martie. Deci o lună plină de toate, ca să spunem așa. Eu sper că v-au plăcut aceste predicții, că v-ați regăsit în ele și că v-au răspuns la întrebări. Și vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine pe canalul meu de YouTube și dacă încă nu v-ați abonat, vă invit să o faceți, lăsați-mi și feedback-ul vostru. Mesajele cum vedeți aceste predicții și dacă vă ajută. Și vă doresc în continuare o seară plăcută și să iubiți și să fiți iubiți. La revedere!